Căldura pământului poate ajunge și în apartamente. Facturile pentru energia termică vor fi de 2 ori mai mici. Un proiect inovativ de implementare a sistemelor geotermale în blocuri de locuit va fi aplicat la Chișinău în următorii 2 ani. Ideea aparține unei companii de construcții și este unică în Europa. Pompele termice au început deja să fie instalate în fundamentul unui viitor complex de blocuri din sectorul Ciocan al capitalei. Căldura va fi captată de acest sistem de țevi de plastic îngropate în pământ prin care va trece un fluid. În timpul iernii, fluidul va prelua căldura pământului și o va transporta în clădire, iar în timpul verii, procesul va fi inversat. Excesul de căldură va fi dispersat în pământ. Sunt la moment care sunt aici amplasate, sunt toate îngropate la adâncime de 100 de metri. În casă nu vor fi utilizate radiatoare și încălzirea va fi efectuată strict prin podea caldă. Astfel, atât iarna cât și vara, locatarii blocului se vor bucura de o temperatură confortabilă. Proprietarul blocurilor spune că apartamentele nu vor fi mai scumpe decât cele cu încălzire obișnuită. În jur de 600-650 de euro pe metru pătrat. Omul devine proprietar la un apartament ce are și sistemul de încălzire și sistemul de climatizare pe timp de vară. Încălzirea prin sisteme geotermale este practicată de ani buni atât la noi în țară cât și în țările europene, însă doar în cazul caselor la sol. Ideea de a implementa sistemul clădiri mari este una ambițioasă, însă nu e imposibilă, spune experții străini. Acest proiect nu poate fi comparat cu altele din Europa. Este ceva nou și foarte bine gândit. Deși implică costuri foarte mari, cred că va avea succes. Costul proiectului este de 77 milioane de euro. Primele 400 de apartamente cu astfel de încălzire urmează să fie date în folosință în anul 2016.